Bună ziua! Bine v-am regăsit! Astăzi vom face salam de biscuiți. Pentru rețeta de azi ne trebuie 500 de grame de biscuiți petit beurre, 150 de grame de unt cu 82% grăsime topit, 100 de grame de zahăr, 200 de ml de lapte fierbinte, 100 de grame de nuci măcinate, 20 de grame de cacao, 2 esențe de rom, o esență de vanilie, 2 plicuri cu zahăr vanilat și 40 de grame de nucă de cocos. În laptele fierbinte punem zahărul, și zahărul vanilat. Amestecăm până ce acestea se topesc. Apoi adăugăm esențele. Amestecăm. Luăm un vas încăpător în care vom rupe biscuiții. Peste biscuiți punem cacao și nucă și amestecăm bine. Acum punem untul. Amestecăm. Și laptele. Și amestecăm bine toată compoziția. Lăsăm compoziția 10 minute pentru ca biscuiții să mai absoarbă din lichid. După cele 10 minute mai amestecăm în compoziție. Luăm folie alimentară. Presărăm puțină nucă de cocos. Punem jumătate din compoziție. Și îi dăm forma unui salam.
Punem și pe deasupra nucă de cocos. Și procedăm la fel și cu celălalt. Acum punem bucățile de salam pentru minim 4 ore la frigider. Dacă v-a plăcut această experiență culinară, vă invit să vă abonați la canalul meu. Nu uitați să lăsați un like și un comentariu cu părerea voastră. Abonarea și aprecierea sunt mici gesturi care mă ajută enorm să dezvolt acest canal.